iubesc eu, mă. Trandafir de la Bacău, vino să te iubesc eu, mă. Pe loca iarna ierbii și-a iubit, nu se mai ierbi. Și-a fost ierbi sau seara, cu ce mândra s-a mărita. Hai nașule, hai mireasă, hai generică, hai toată lumea! Hai generică! Hai mireasă! Hai toată lumea! Opa! Hai bărbățele, durește-te! Hai continuăm cu ora, fraților! Hai de repede, scapă de țeaua, hai fugi! Ia auzi! Nevasta și nu dă drumul la muzica aia mai tare ca să primim invitații cum trebuie. Asta e special pentru naș. Dedicație specială, ia auzi. Hai cu ora! Special pentru naș. Hai loc vecine! Hai la ora, nașule! Hai la ora, fraților! Cameraman!